Mă stimate profesoară, am o voce cam precară, să rămână și aș vrea să iau lecții cu mata. Ia loc, te rog, ia loc. Vai de mine, mulțumesc, nu, nu îndrăznesc. Lăsați, nu, stau mai bine în picioare. Știți, Sărutmâna, eu am venit la dumneavoastră pentru că de curând am fost distribuit într-un nou film muzical intitulat Cântecul Munților Îndrăgostiți. Ori ar trebui ca în acest film să cânt, să cânt cu propria voce. Ori eu sunt actor de proză. Știți... Știu, am zapele. Da, nu e chiar exact, dar mă rog, nu asta e problema. Problema este că am venit la dumneavoastră pentru că nu știu niciun fel de cântec legat de munți. Ori dumneavoastră, ca specialistă, poate că o să mă învățați câteva. De acord, începem imediat. Cântă după mine, cărăruie care sui în vârf de munte și te pierzi în nori ca un fir de fum. Vechi, vechi, asta e o melodie de acum 30 de ani. Nu vă supărați, altul, nu știți? Cum? La cabana trei brazi, la cabana trei brazi. În cabana din vârf ne-am întâlnit. Nu, pe ăsta-l știu bine, îl cântam în cor cu colegii mei. În excursie? Nu, la grădinița de copii. Dar regizorul filmului pe care îl turnez acum m-a rugat să învăț câteva cântece montane mai noi. Mai noi nu știu nici eu, mi se pare că nu există. Am o idee, cântece marine știți? Cântece marine știu o mulțime. Îmi pare foarte bine. Cum să vă spun, le schimbăm puțin textul pe aici pe acolo și le declarăm cântece montane. Înțelegeți? E o idee formidabilă. Da, începem, nu? Fii atent și zi după mine. Și o chitară cânta sus pe munți undeva. Glasul ei n-am sălui niciodată. Tu, chitară, să știi că pe munți voi sui până la stâna cum ei durdulii. Ați văzut? E o idee formidabilă. Se potrivește grozav. Altul, vă rog. Se-ntorc cabinele, coboară și funicularele se-ntorc pe fir. Aglomerație, n-ai loc să miști. Au înfruntat nopți de cerc în Antarctica și uraganul la ecuator. Dar cel mai greu azi le e alpiniștilor când iarăși dă ploaie cu grindină. Și-un trabant plutea pe roate. Va să zică pe șosea, iar șoferul de la proră va să zică împingea. Cânta un alpinist pe-o stâncă și imnul lui solemn plutea. Întinsul văi Prahova ca-ntr-o cetate predeleană, când orologiul din poiană îi sună ca o darabană. Și stânca îl înțelegea. Soarele e îndrăgostit de poiana țapului și petrece fericit la poiana țapului. Urcă munții de cleștar la poiana țapului. În la centru alimentar Marea Neagră nu-i la munte, fiindcă e în alt județ. În Mamaia nu-i Sinaia, zisa gâgă ce listeț. La munte ne așteaptă iar părea ca din povești.
spre înălțim etern cărunte. Și acest cântec nou ca la munte. Hei munte, soare de munte, lună de munte, noapte de munte. Hei munte, cât ești de munte, ce munte e dragostea mea, zise trubadurul nostru. Și-n văzduc se scufundă